Un episod din Roblox. Suntem aici pe Bedwars. Așteptăm Raul și Mario. Da, cât creier am. Nichi, vezi că-ți dau invite. Ți-am dat invite. Uite, ne jucăm aici. Mi-a dat Mario. Uite-l pe ăsta cum îl cheamă. Pe unul îl cheamă Sas. Îl cheamă Sas pe ăla. Ai sus, Daluța de Marii, la valoare. Nichi, vezi că o să pornească meciul. O să mai avem un copil în echipă. Pe nume Andrei Prostu. Dacă se uită vreun Andrei la acest episod, Mario cere scuze. Scuze! Gata. Scuze, Marionete! Am început meciul. Bă, eu mănânc semințe în pat ca ultimul prost. Ca să ți se... Când te culci, să explodeze patul de semințe. Te arunci, zboară semințele prin cameră. Helicopter, fără Eu am grope, fără trambulină și văr semințe în ea. Și când mă urc și săr, dai și sări. Ia uite-l pe Raul, s-a dezbrăcat și a uitat tricoul la... Raul expertul, mușchilosul. Raul și-a uitat tricoul în lobby. Cine râde aici este Dari. Raule, ți-ai uitat tricoul în lobby? Lasă-mi ăsta. Mario, știai că Raul și-a uitat tricoul în lobby? Da. Deci cine vrea să facem stilul Nicolas pe pat? Eu îl fac, da, că e stilul meu. Wow, gaura neagră, mamă! Deci atât de... Mamă mea, am cioară, sunt mai șmecher, am cioară, că nu mai are ceară. Hai că știu să cântă mă. Oh my god, ce era să zici, Nichi. Ce? Da, du-te în boală. Eu mă duc pe emeralde, bă, nu merge să bag cioara în portofel. Bă, cioara în portofel. Gata. Am mutat cioara din portofel. Helicopter. Ce las? Am las-o, bă. Uite-te la mine. Raul, uite-te la mine. Bă! Helicopter. Vino coace și bate-te că a venit ăsta. Bă, vreți? Ia că trimit cioara peste el. Stai, bă, că trimit cioara peste... Bă, vrei să trimit cioara peste tine? Vine bomba! Am și eu două ciori, mi-a picat acum din Lucky Block. Mamă, dar când se vede cu cioara sunt... Bă, Raule, deci ai și tu un creier să faci asta? Dă-te, bă, Mario, că eu fac stilul Nicolas, n-ai înțeles. Raule, lasă-mi! Lasă-l, mă, lasă-l să ia și el, că n-a luat nimic, lasă-l. Gata, am făcut mini-stilul. Bă, care... Ia că trimit helicopterul peste ei. Helicopter. Bă, mi-a distrus helicopterul. Ești fătnic. Bă, lasă-mi-l mie pe ăla. Nichi și-a luat schimb de față. Nu mi l-am luat, mă, așa mi l-a dat. Așa mi l-a dat că sunt pe... Că mi-am luat un kit. Păi da, ți-ai luat un... Helicopter. Da, Helicopter? Bă, da, voi nu mai vorbiți și voi cu un meni. Păi ce vrem să vorbim? Stai că trimit cioara, că am o cioară. Am o cioară în portofel. Haide, tata, du-te, bă, pe ăsta.
Du-te, bă, în du-te în parcare. Gata, bă, s-a dus ciorica mea. Hai că ai avut și cioară. Dumnezeu să o ierte. Raule, lasă-mi Lucky blocurile. Raule, lasă Lucky blocul. Dă-te, Raule, că nu văd nimic. Se aude un scârțit. Bă, cât creier am. 3000 IQ. Bă, cât creier am. Bă, de ce mi-ai furit? De ce, cică la mine, de ce mi-ai furit? Hai că mă știu să vorbesc. Bună, Raul. Papa, Raul. Cine vrea un iron? Cine vrea un iron? Tu singur. Bă, dar ce țecă ne luăm aici să... Bă, ce țecă mi-am luat aici la helicopterul ăsta. Helicopter, helicopter. Mamă. Sale bopter, fără bopter. Așa, Bă, veniți repede încoace. bă, stai bă că eu am laso. Bă, bum! Nu! Bă, copil, bă, copil, bă, copil, bă, copil, bă, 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 Te bate de te usucă. mă arunc cu toate chestiile. Bine că eu am laso și ia uite cum fac pe tine, Mario, ia. Ia, dă-te de aici ca să dau cu laso în tine. Să vedem cum se face. Bum! Mam! Helicopter, helicopter, ia uite. Și e infinit laso. Ui! Ui! Ui, bumți, bumți, bum! Bumți, bumți, bum! Ne facem full iron. Bă, dar de... Tu de unde te faci full iron? Am închis puțin ca să revină. L-ai spart. Normal. Bă, să Cine a știi... intrat? Nu, eu am închis și am intrat pentru că se auzea ecou. Deșteaptă-te, rotumane. Bă, Raule, dă-mi arma aia, te rog. Că știu să o folosesc. Mamă, dar știe Raul să folosească arma asta? Cum știe moldoveanul să vorbească. Raul? Eu vreau eu pe aia. Nu mă, pe aia aurie. Păi da, vino după mine să zic. Bă! Urcă înapoi. Mamă, ce helicopter am! Lasă-mi-l mie, bă! Am sabie de barbar. Hai, Am sabie de barbar. ți-a picat din Lucky Block? Da. Da. Du-te, bă, de aici! Du-te, bă, că am sabie de barbar. Și sunt și full iron. Am un tort. Nu știu ce. Mănânc și mă fac prăjitură. Ce faci? Nu mă cerea să mă duc cu sabia de barbar în voi. Bă, Raule, de ce înjuri? Raul a scris pu în chat. Am văzut. Bă, da, cade telefonul. Helicopter, helicopter. Păi da. Stai așa. Bă, ne-aduce Panichiu nu e full diamond și a venit pe mine. să vină. Sper să-mi dau eme de aici. Mi-a dat papagal. Nichi, vino că mă fugărește. Bă, voi vede ce face papagalul ăla? Papagal zburător. Am picat cu 5 emeralde dacă nu vin Nichi, ce să-ți fac? Păi bă, dar îmi pierd sabia de barbă.
Raule, dăm tot ironul tău, te rog. Ajută-mă să strâng și eu niște iron, Raul. Dar de ce, că vrei tu? Nu, ca să mă fac și așa. Raule, ai sabie de barbar? Lasă-mi ea. Lasă-mi! Lasă-mi-l mie! Da, asta mob e al meu. Mario, dar tu le vrei pe toate, să ți le lase toată lumea pe... Raule, ai iron la tine? Nu mai știu să văd. Am ciocanul lui Thor. Ai ciocanul lui Pipi. Bă, nu se poate, trebuie să spari niște blocuri de aici. Bam, protecție, efectiv. Mamă, ce era să pic cu 4 cu 5 emeralde. Mamă. Deci dacă mi-aduci 8 emeralde, ești mecher. Și-mi dai ceva. Ce să-ți dau? Ui, ce să-ți dau? Vrei să-ți dau un lasou? Dacă îmi dai 8 emeralde, 12 emeralde dacă îmi dai, îți dau un lasou. Și lasou... Păi să mă ajute și Raul. Mamă, ce... Nici, vino și ajută-mă că am 5 emeralde, vino! Vin acum, uite, te văd. Încerc să dau cu lasou după ei. Bă, tu vezi ce face papagalul ăla? Mamă, vine bomba și mă omoară. Stai că eu supraviețuiesc. M-a dus în ceruri, m-a dus în copacul ăsta. Punta carara. Mă faci să mă pomenesc și mai cu tata. Bă, vezi că vine la noi în bază. Încerc să arunc cu lasou după el. Cine vine mă la noi în bază? Bă, ne distruge baza nubilor. De ce suntem nubi? Că nu vii tu să ne ajuți? Eu stau să strâng emeralde. Eu sunt sus și dau cu lasou după... Așa e bine. Nichi! Vezi că ai dat cu lasou în mine. Mamă, deci dacă pic cu... Deja am 5 emeralde, Nichi. Mi-e frică să mă arunc. Bă, vezi că vine în bază, e sub mine. Să mă risc. Fugi! Fugi! M-am dat eu în voi. Bravo, Raul. Bravo, tată! Am picat cu 5 emeralde! Dai 5 emeralde, dar cu un an. Nichi! Ce, mă? Eu mă duc frumos în bază. Bă, da, ne-a spart... Bă, acoperiți și voi patul ăsta, că era să ne spargă patul. Adică dacă nu erai tu, Raule, sau... Dacă nu erai tu, Raule, ne spargea patul. Bă, eu trăgeam cu lasou după el. Mamă, ce m-am speriat! M-a teleportat unde ăsta. Hai că mai spam puțin ăsta. A! M-a luat gaura neagră. A! M-a luat gaura neagră. Ce prostie am făcut în bază. Am gaura neagră. Mamă, ce sabie mi-a picat. Am 8 gaură neagră.
Nu se vede că am 8 în inventar, dar am încă 6 în... Bă, tu vrei gaura neagră și nu știam eu. Bă, tu vrei gaura neagră? Mamă! O să-l omoare pe ăla. O să moară la acolo. Bă, Nichi, am picat! Tu-l vezi pe ăla că i-am dat gaura neagră? Bă, îl trage gaura neagră. Bă! Du-te, Raul, și bate-l. Mamă, ce fuge copilul. Ce fricos e, bă. Trebuia să scot sabia de barbar la el. Să-l sperii mai rău. Ia să mai luăm noi încă 6 gaura neagră, că îmi place să mă joc cu asta, cu găurica asta. Că-ți face gaură. Hai mă, care mai are curaj? Care mai are curaj să vină aici? Da, distruge și voi podul ăsta verde aici, că mă cam... Bă, dar mi-aduce și mie cineva... Nichi, să-mi spui cine mai vine, că mi-a picat, am 3 săbii la mine acum. Bă, dacă e cineva bun, să-mi aducă și mie 8 emeralde. Nu am. Păi da, să faci... Vine cineva o să-mi aducă și mie niște... Raul, îmi faci și mie drum acolo? Să mă duc? Yes. Fă și mie drum că eu... Sau dă și mie niște blocuri. Raul, îmi dai să mă iei niște blocuri? Nichi, vii să te arăt că eu am 3 săbii? Câte emeralde ai, Raule? Te pup! Și dă și mie câteva blocuri să mă duc și eu sus. Păi da, am 3 blocuri. Nichi, mi-a picat sabia cea mai bună, aia de 6 din emeralde. Nichi, din Lucky Block, nu pot să cred. Eu mă fac full fier. Eu am 4 sabii la mine și nu știu ce să fac cu ele. Păi, nu știu, fă ceva cu ele, că eu am sabie de Dar barbar. una... Eu am sabia de barbar și sunt mulțumit. Mamă, ce era să pică în voi. Bine că era la acolo, că dacă nu... Ești cu Lucky Block-ul ăla, Raul. Ia-l tu pe ăla de jos, că-l iau eu pe ăsta. Wow, ce... Lasă-mi-l mie pe ăsta, că tu l-ai luat pe ăla. Mamă, ce mi-a dat aici, mamă, ce... Ce-i asta, mă? Bă! Raule, cred că eu îți dau. Bă, ăștia vor gaura neagră. Stai că dau gaura neagră. Bă, tu vrei gaura neagră? Da, le-am pus o gaura neagră acolo. L-a luat pe la gaura neagră. Mama, și-am tras un... Nu, mă tragem voi, mă tragem voi, mă tragem voi. Mă tragem voi, gaura neagră, mă tragem voi, gaura neagră. Dă-i lui ăla. Hai, mă, Nichi, cine mai e, mă, împotriva voastră, că eu am sabia? Cine mai e, mă, ea? E urât ăla. Hai, mă, pe el, hai pe el, că am și eu sabie de barbar. Mamă, ce-a fugit copilul. Fugi, fugi. Kill copac. Dar de ce Raul, dă mie! Ce ți-a picat? îmi dai și mie cineva 5 emeralde? Eu am 4. Dă și mie 4 emeralde. Nu! Mamă, ce era să pic. Nu! Nu! Bă! Nu! Tot progresul, bă! Bă! Oi de capul meu! Cât ghinion! Mă duc să-mi iau armura de diamant. Bă, deci nu-ți mai dau la sou.
Nu, că degeaba mi-l dai că... Bă, Raule! Spune lui Raul să nu mai ia emeraldele, că eu strâmție. Ba, Uite, dă-mi emeraldele alea două, Raule. trebuie și mie. Dacă are cineva și mie, să-mi dea și mie, să nu fie porchi. Mai strâng eu încă 16. Mamă, TNT-uri, numai TNT-uri îmi dă. Lasă-mi și mie, te rog, Nichi, unde ăsta, te rog eu mult, că Păi n-am ce mă, spart că niciun. numai TNT-uri pică. Eu n-am pickaxe. Lasă-mi spargi tu pe ăsta, te rog. Ne. Nichi, sparge-mi tu pe ăsta, te rog, că eu n-am pickaxe. M-am spawnat fără pickaxe. Nichi, sparge și mie ăsta, că mâine m-am spawnat fără pickaxe. Dar dă-te că eu îl Ce-ți iau. dă? Ce? What the fuck, ce ți-a picat? Mi-a picat Ce tare! un de ăsta de trade, ca să fie mai aproape. Bă, cu noroc am că mi-a picat ăsta ca să-mi cumpăr și eu niște blocuri. Că efectiv nu aveam blocuri. Deci mai trebuiau și mie. Mai ai 60 de secunde până se termină meciul. Hai să eu mă duc pe ăștia să-i bat. Nu mai sunt 60, mai sunt 60 de minute, 60 de secunde și se distrug paturile, că meciul nu se termină. Nichi, am 14 emeralde, mai îmi trebuie 2 ca să fac 16. Să-ți iei armura. Am 17. Pe Vino mine încoace, vin ăștia să mă bată, pe mine... Nu, iar am picat, bă, deci copiii ăștia sunt atât de nesimți. Bă, deci... Dă și mie 12 Bă, emeralde. copile de rahat, bă, copil de căcat. Dă și mie 12 emeralde. Dacă mai pot. Vino aici, jos, că... Nu! Nu! O să mor, o să mor, o să mor, o să mor, o să mor. Să mor, o să mor, o să mor. Help, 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 bate-te. Mă, că eu n-am pickaxe. Bă, Nichi, stai că sunt eu aici. Nu mai. Dă și mie. Aolo. Dă și mie 12 emeralde. Vezi, vezi, vezi în spate. Vine, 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 vine. Vine. Bă, copile, bă, copile, bă, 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 bă. Fugi. L-am rupt. Te-a rupt? L-am rupt eu pe el. Nichi, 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 A murit. vino încoace, că... Dă și mie 12 emeralde. Păi, nu mi-ajunge, îmi trebuie 24. 12? Am Da. 31. Dă și mie 12. Am 31 de emeralde. Dă și mie 12. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Gata. Mi-ai dat 11, mai dăm... Gata, gata, e ok, ok. Bă, Nichi, dar sparge și mie blocuri, că eu n-am cum să... Că eu n-am... M-a spawnat fără pickaxe. Dă și mie, te rog, niște blocuri. Ia niște blocuri și pune-mi aici. Adică nu mai... Bă, dar îmi trebuie și mie. Bă, ai și tu 4 diamante? Că nu pot să cumpăr, că n-are ăla upgrade. Am 10, nu mai te duci, am 10. Du-te și dă-i lui ăla 4 emeralde, ca să... Îi dau 12. Nu, bă, nu s-a despawnat ăsta aici. Și nu mai pot să-mi iau sabie de diamant. Bă, mai ajut și pe mine că eu n-am blocuri. Ei, Stai că vin eu. n-am blocuri. Raul a murit. De ce ai ieșit, mă, nubule? Bă, dar și eu cum mai ies de aici? Întreb și eu. Cum? Stai că te ajut eu. Ce, tu ești pro? Nu sunt pro, dar nici eu, dar de ce îmi zici mie nu? Dar de ce ai ieșit? Da, ți-am zis. Dar de ce îmi zici mie nu? Că eu n-am cum să... Că nu
Bă, Raul, am 50 de emeralde. Și ce-mi pasă? Mi-e frică să nu pic atâta îmi trebuie. Eu sunt full diamond. Bă, eu am uitat să mă fac full diamond. Bă, ai și tu 4 emeralde? Am 19. 19 emeralde? Păi dă și mie, Da. dă și mie 6. Nu, Nici, am pierdut. Acum sper să nu cad, că atâta îmi trebuie. M-a băgat în alt meci. Incredibil. Fiindcă i-am dat eu ca să nu mai mori. Nici știi de ce am murit? Mi-a picat o rață de-aia care te bate și m-a aruncat în voi. Da, și de ce? De ce ai venit? Haide. Stai, nu-i da ready. Hai să ne jucăm Deja alt joc. suntem în meci. Eu nu sunt în meci, o să ies. Da, de ce nu vrei să ne jucăm Bedwars? Acum v-ați îndrăgostit de ăsta, de Brookhaven. Nu, eu nu mă joc Brookhaven. Mă joc alt joc pe Nici care eu. nu l-am jucat. Pe ăsta. De nu l-am mai jucat de mult. Adică am un Ia. episod cu el, dar Nu știu de ce nu merge. n-ai net. Astronomia șobolănică. Ca nu mai are... Eu intru cu Nick. Păi dacă n-ai datele mobile pornite, păi de ce crezi că o să... În fine, hai să mergem, da? Să dăm disco, da? Că nu mai vine nimic. Nu m-am jucat niciodată nici jocul ăsta. Hai că nu l-ai... Cred Eu că m-am mai tu... jucat. Eu l-am... Singură. Pe ăsta l-am jucat cu Albert, cu Da, Raul, știu. cu Dari. Știu jocul ăsta de... Nick urcă sus. Dați pe busolă și hai să votăm. Dați pe cel din dreapta. Uite unde i-am dat pe ăsta. Pur și simplu scons. Am un rând de creier. Poți să ies de acum de la Nu mai busolă? ai balon, că ești bebelun. Da, poți să ieși. Mamă, câte lume a votat ăsta. E preferatul meu. Mamă, Ce să te ai zbor, Nici. Zbor de lut. De marin. Raul, intri și tu pe noi să te joci? Am intrat și... Bravo, Raule. Ei, am găsit pe planetă cu balonul. Pur și simplu scâns. Te-am văzut, măi, Raule. Hai să nu vom mai votăm. Ia, îi dai zbor și după îi dai busol. Ce chestie. Și ții damage, aparent. Bă, acum știi care ar fi treaba? Că poate să vină tsunami, poate să nu vină tsunami, poate să se întâmple aia, poate să fie inundație, poate să plouă, poate să vin de acum. Deci cam asta Eu ar sunt pe acoperitul la o casă. Și eu... Și eu. V-ați dus pe acoperiș. Da. Bă, s-a dus cel mai mult s-au dus pe acoperiș. Ia Deci, uitați-vă. o, dacă ce oameni sunt pe acoperiș. Păi sunt și eu. Sunt toată lumea e pe acoperiș acum. Cartofii Roblox, bă. Cartofii Roblox. Trebuie Eu să sunt fac o... asta, Nick, asta cu balonul. Gata, am făcut o poză la cartofii Roblox. Sunt trimis și Dar mie. oare ce se va întâmpla? Ui! Da, vine tsunami, vine tsunami. Vine tsunami, vine tsunami.
Eu Mi-a murit deja. o să-i dau săritură. Putea să ne urcă și Ăla Nu va... ne ia pe noi, nu ăla ne a ia. murit. Tsunami! Mami. Iii! Tsunami! Bă, eu zic să nu coborâți. Nubilor, nu Mai coborâți. bine. Mai Nichi, bine... unde Mai ești? bine, mă. Uite-l. Mă vezi, Nichi? Ce Cine zapăsul? știe, dă o inundație, dă ceva și... Tsunami, a dat cu tsunami. Mai dă Eu un zbor? Bă, dar mai vine vreun tsunami? Da. Unde, bă? Eu Nu aleg, vezi. eu aleg blocul. Eu m-am jucat jocul ăsta și am ales blocul și am mers. Dar Mamă, m-am câți au supraviețuit, Doamne ferește. Doamne ferește. Deci, e simplu, a fost asta și am primit Hai că deja mă doare și cotul, numai. Nichi, orice ar fi. Da, voi știați că eu fac episoade, am făcut episoade... 1, 2. Ce? Deci am făcut episoade într-una. Bă, de ce să... în ăla de sus? Hai. What is this? Ce? Ne-a dat hint. Cred că e ploaie cu acid. Sau inundații. Ploaie cu acid sau inundații. Eu zic să stăm înăuntru. Nu vă duceți pe acoperiș. Eu zic să stăm aici. Băgați-vă în coadă. Dar ce se întâmplă? Mamă! Mamă! M-a murit. M-a aruncat de pe hartă, Și pe mine. efectiv. Nu cred că o să supraviețuiască nimeni. E prea grea runda să se asuiască toată lumea. Mamă! E totul albastru. Deci toată E planeta imposibil. e imposibil să supraviețui. Imposibil. Pentru că toată Da, e imposibil. Pentru că e inundată. Și da și cu așa, dacă era inundată, măcar te duceai pe... Te duceai pe... Far, da, te duceai în far. Da, așa, dacă a distrus farul... Cum adică? Asta e cam... Dar vă nu mi se pare că când sărim balon se umflă mai mare și când coborâți e mai mic? Uite unde am aterizat, Nicu. Unde? Am picat după hartă. Mi-am dat balonul în ultima fază și m-a ridicat. Da, ia uite. Deci vă dați balonul, e mai gras. Și bă, când Bă! Cum au supraviețuit doi? What? Cum? Hackeri. Ce Dumnezeu că nu pot să mă urc aici. Doctor. Nichi, tu mă vezi unde am aterizat? Hai că am apucat să votez. Deci, bă, acum ați votat și voi ca nubii. What? Câți au murit? De ce am murit? Nu știu. Mă, Au murit o grămadă așa bă, fără. nu mai pot. Dar de ce au murit o grămadă de oameni? Nu știu. Le-a dat kill cineva, nu știu. Le-a dat culcat. Eu meci aleg un meci. Baba!
Nu! Mamă, n-am unde să fug, mă caută, n-am unde să fug. Mă bag aici între voi. Mama, e vulcan. Ce? Fosfor. Ce? Nu! Nu! Vulcanul, bă! Bă, zic, mamă... Nici eu nu mi-am luat niciun pic de damage. Nici mie. Eu am murit. Eu nu mi-am luat niciun pic de damage. M-a omorât efectiv. Bă, ce... Băieți, nici eu n-am murit. A venit o piatră de-asta până... Au venit pietre și aici, bă, în lobby. Au venit pietre și în lobby. What? Bă, să știți că au venit pietre și în lobby, nu numai acolo. What? Bă, dar eu mă pot duce pe vulcan și cumva supraviețuiesc. Adică... Creier. Bă, ce creier am! Bă, deci am un creier. Știi cât... Bă, dar poți să sar pe vulcan, bă, nubule. Nici eu sunt pe vulcan. Poți să te arunci pe vulcan. Până sunt ca tine. Mamă. Mario, vezi că dacă mori... Ai murit, eu n-am murit. Dacă mori, te arunci de acolo din lobby, te arunci, puteai să te arunci pe vulcan, dar pe Da, mine. chiar. Și să fii ca un M-am picat în ocean. Ai vrut să... Hai pe vulcan! Ah! Era să mă duc și eu. Eu aleg turnul. Hai că mai alegi. Nu! Nu! E preferatul meu ăsta. Hai la carusel. Dari, așteaptă-mă. Hai să intrăm toți într-un de-ăsta. Intru în ăsta verde. Intru în ăsta galben. Nu! Nu pot să intru în niciun. Am intrat în unul. Bă, dar vreau și eu să intru în... Da, și eu vreau. Bă, dar nu pot să intru, efectiv. Am intrat în... Eu stau cu o fată. Cu părul la fel ca mine. M-am urcat. Bă, dar nu pot urca, M-am urcat, Nichi, ia uite. Bă, e zăpadă și o să mor dacă nu intru. Bă! Mario, urcă! Mario! Hai că mor. Am murit. Și tu ai murit? Bă, dar ce? Că nu poți să te voci aia, sunt hacker. Efectiv e și... Efectiv era să supraviețuiesc. Efectiv nu mai văd harta. Eu stau jos aici, plouă. Raule, vezi, eu cu Raul am murit. Și eu cu Mario. Toți au murit. Toată lumea a murit că nu s-a mai pregătit. Mă arunc cu voi. Ai hacker care au putut să urce. M-am urcat. Bă, tot a murit, bă. Ui. M-am dus în void. Toto iubita lui Albert. Albertinos. M-am urcat, Nichi. Albert, dacă te uiți la acest episod, ți-am văzut iubita. Pe Toto. Toto. Te dă pe ochi. Stau. Taci. A, păi... Nu pot să vreau să am bețuit. N-a supraviețuit nimeni. Ba da. Ba nu. Păi cum au supraviețuit? Dar arăta că nimeni n-a supraviețuit. Înseamnă că s-au teleportat acolo, cumva. Vrei să acolo. Bă, m-am aruncat că nu mă uitam la Dari și m-am aruncat. Tu nu mai ai balonul. Ba, da-l mai am. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6.
Și Hai să ne urcăm în turnul ăla. așa am făcut și... Bă... Dacă e ploaie cu acid... Dacă e ploaie cu acid, mă duc... Sunt pe turn acolo. Dacă e ploaie cu acid... Am murit. Salut, Raule! M-am aruncat ca nu banichi. Dacă este ploaie cu acid, o să mă arunc acolo. O să mă duc în aia. Dar nu știu. Uite acolo. Îmi plac de-astea. Wow! Nu, m-am împins de pe hartă. Și cu mine. Dar e un vulcan acolo iar. Ei, avem vulcan! Ca să sărim pe el. Unde-i harta? A, dar aveam în partea aia, ghinion. Bă, da, cum supraviețui? Uite, cum supraviețuiesc, nu înțeleg. A venit și apa peste ea, a venit și incredibil. Uite-i pe creți ăștia doi. Dublur ascuns. Am găsit dublura. Ia uite pe asta, s-a băgat pe lângă el. Dă-te, mă, la aici. Mă duceam în pădurică, că mi-am luat și o furnică. Am picat în ocean. Oceanul Atlantic. Dați-i toți pe cea din stânga. Dați-i toți pe cea din stânga. Dați-i toți pe cea din stânga. La vot. La vota. Glas, da, oficie ăsta. Ăsta e. Yes, ăsta, yes. Că e tot cei mai mulți pe sală. Toată lumea le-a votat, că nu s-a mai enervat. Bă, a supraviețuit un hacker. A supraviețuit un hacker. Aruncă-te, nu. Nu mă aruncă. Ce tare e runda asta. Știu, îmi place mult asta. Dar acum trebuie să fii... Turnul ăsta e și puțin... Sunt cam sceptic din privința cu turnul acesta. Pentru că... Sunt în spatele lui Mario. Bă, da, cât creier avem și noi. Nu! Eu sunt pe acoperiș. Crezi că eu nu sunt? Bă, da, sunt cam sceptic în privința acestui turn. Bă! Da, eram sceptic eu. Am supraviețuit! Și eu! Și eu! Bă! Bă, cum a murit? Cum a murit? Nu înțeleg. Că aveam viața full. Cum a murit? Se vede pe filmare. Mie mi s-a spart balonul. I-a mai dat o dată pe oficie glas asta. Bă, da, ăia sunt hacker. Am ales ăsta. Bă, mi s-a spart balonul. Ce naiba, nu pe ăsta. Păi asta mi s-a întâmplat și mie. I-am dat pe acela. Sky Tower, cică. Eu i-am dat pe S, K, Y, tot, O, W. Bă, dar tu nu știi și tu engleză, pe Sky Tower se citesc. Nu știi și tu engleză puțin. Nu știe engleză. Acolo așa. Englezoaica. Vine englezoaica, zoaica, englezoaica. Vine englezoaica, zoaica,
Englezoaica vine, zoaica vine, englezoaica. Trei hackeri au supraviețuit. Nu că nu sunt hacker, nu sunt hacker, că puteai supraviețui. Dar pe mine m-a omorât joculețul acesta tâmpit. Nimic. N-am vorbit urât. Nu! Culcat! Culcat. Da, de-ari. Bă, dar vreau și o runda, e norocoșilor. Nu te-a băgat pe tine în rundă? Nu. Păi Darina a băgat-o în meci. Stăm noi să mai ne oprim după ea. Mamă, cât e de urcat! Știu. Păi da, să și... Dacă... Da... Bă! Trăznește! Bă! Bă! Culcat! Mamă! Trăznește... Bă, zic că nu e o idee bună. Știam că nu e o idee bună să stai aici. Știam că nu e o idee bună să stai în vârf. Hai să Da cu trăznet. Fugi! Jos, copilor, nu sus. Păi dacă stai sus ca nubu, da cu trăznet, nu vezi? Nu! Stai, vă rog, stai! Bă! Hacker! Efectiv? What? De ce efectiv? Bă, meciul ăsta nu s-a... Deci doar am mers pe scară și m-a omorât. Deci am mers pe scară și m-a omorât fără să dea trăznet. Păi de ce? Mie mi s-a spart balon. Cum ți-a supraviețuit? Bă, da, știi? A supraviețuit Raul. Păi pe el nu l-a omorât jocul fără să... Pe tine te-a omorât că ai stat în vârf și a dat un trăznet acolo, l-am și văzut. A dat un trăznet acolo și te-a... Electricat. Nu, că mai aveam puțină viață și m-am dus repede jos și... Nu te-ai dus jos, erai în vârf. 1, 2, 3, 4... Iar ăsta îmi place mult. God. Mie îmi place mult ăsta. Că am reușit să mă urc în ăla. Era să mă duc în ăla unde-i doare. Nu. Așa. Sunt cu un băiat. Ia-te, Nichi. Sunt cu un băiat. Bă, dar pe mine nu mă bagă niciun de ăsta. Nu, bă! Nici pe mine. Bă! M-a băgat! M-a sărit! Mamă! M-a băgat! Nu, era să intru și eu. Iar Eu am intrat! măcar în ăsta roz. M-am urcat în unul roz, nu pot să cred. Eu m-am urcat în unul verde. Bă! Cade cu noi asta. Am murit. A dat cu noi în void. Da. Ei, dar putem să ne urcăm un vulcan. Da, bă! Da, unde e vulcanul? Uite-l! E aici aproape? Da, e aproape. Norocul nostru! Unde e? Dacă nu știu... Bă, ce viață mi-a luat! Bună, Nichi! Bună, eu am rămas în viață, n-am murit. Și eu sunt în viață. Ia că eu mă duc pe mapa cealaltă. Ia uite, eu sunt pe hartă. M-am dus pe Sunt mapa pe cealaltă. hartă. Am ajuns pe hartă.
Și eu. Am ajuns pe hartă înapoi. Eu am săruțuit. Să știți. Hai să stăm aici, să o idee bună. Mama, ce dă cu trăznite. Eu zbor. Să zbor, că eu stau aici. Hai. Chiar să-mi dea una. Nu m-am băgat undeva unde nu mă omoară nimeni. Bă, dar de ce nu m-a pus ca supraviețuitor? De ce? E Pikachu am săruțuit. Hacker. Nu știu eu, dar eu sunt pe mapa cealaltă. Bă! Eu sunt pe mapa asta aici, am supraviețuit. Mi-amintesc că m-am uitat la acel videoclip postat tot așa, în care tot așa am fost, niciodată să nu vă duceți pe dulapuri. Pentru că eu m-am urcat toată pe dulap și după am zis, hai la școală să fac caterincă. Nichi, tu ești pe acoperiș? Nu, sunt la școală, sunt în școală. Dă-te, copii, în bănci! Imediat, domn profesor, mă duc și eu până la toaletă. În bănci! Trebuie să urc repede în școala asta. Școala de răhăței. Bă, Ca da, profesor. nu, eu sunt profesorul, du-te. Du-te, Dari, că eu am luat primul. A, plouă. Plouă, babele se ouă. Bă, cade acoperișul. Păi, se uzează acoperișul. Se uzează acoperișul. Nu mai avem școală. Școala, nu! Bună, domn profesor. Bună ziua! Vine ziua! Bună, domn profesor, am rămas aici. Veniți aici, copii! Stați aici! Că plouă cu acid! Copchile tregi! Copchile mori! Ăsta vrea să moară. E, păi dacă ai... Aoleu, câtă viață mai era, aoleu. Bă, nu! Am mai rămas... Am mai rămas care am... Bă, nu mai face mișto că e un rahat de joc. Hai, Raule! Ești acolo că te apare cășoară. Hai, mă, că nu-mi place să te văd pe tine că supraviețuiești, că tu ești o mortăciune. Tu ești mortăciune. Bă, mi se pare mie sau chiar plouă cu acid în viața reală? Ne jucăm Brookhaven? Nu. Hai să ne jucăm, știu eu un joc. Yay, nu Brookhaven. Nu Brookhaven, altul. Yay! Ce joc? Pisica merge. Intrați pe mine. Ieșiți de pe Nichi. Și intrați pe Nichi. Bă, plouă cu Pe bu... Ce cream că plouă în viața reală, jură-te. Așteptai. Ăla de ne-a jucat ieri, Mario. Știu. A, și eu știu că m-am jucat aseară. Și eu știu că m-am jucat aseară. De încet. Dai încet. Că nu te joci de ăsta care ne jucăm noi. Nu te joci ăsta care ne jucăm noi. Da. Nu, că nu ești în rundă cu... Eu sunt cu ăștia trei, tu nu ești cu noi. Dari nu e cu noi. Bine, intru acum pe voi. Hai, aruncați-vă și nu trebuie să atingeți ciocolata, norii și ce mai sunt. Bă, dar nu merge. Da? Da. Dar nu
nu merge. Eu am ajuns și am supraviețuit. Hai că a postat Ganicus. A postat Gani pe Minecraft cu golanii. Dar nu merge. Dacă nu apare imagine, nu merge. Cine nu ți-a spus asta? Cine ți-a spus Am asta? supraviețuit. Știu eu. Păi da, bă, și cum vrei să supraviețuiesc la asta? Mergi, fugi. Fugi, cum vrei să E faci? simplu. Eu fug, nu știu dacă sunt cu voi în parte de... V-ați murit? Nu, eu încă joc. Și eu. Era să mă duc. Și eu era. Salut, Mario! Ce? Ce? Urcă-te undeva. Bă, fetițo, dă-te! E ok. Mergi. Trebuie să găsești ceva. Trebuie să găsești lucruri dacă ți apare și ține 0. Nu știu, am găsit niște artificii. Eu am găsit 2 până acum. Dar nu merge. Am găsit 3. Câte ați găsit? 4. Lasă-mi 1000, bă, răule. Bă, deci eu o să ți le fur pe ale tale când o să ai. Ești cel mai furăcios player de pe hartă. Bă, ce furăcios sunt răuhăței. Bă, Raul! Bombele lui naibii. Hai, Mario, Sunt cu mori. voi în hartă. Mario, L-am mori. văzut pe Raul. Ce trebuie să facem? Oh, nu vin! Vin țepinu! Stau aici, că stau lejer. Mă, ce era să mă prindă țepul. Mamă. Eu stau lejer aici. Nu vin niciun țep la mine. Ce era să mă duc? Mario, Am du-te de murit, aici. dar- Du-te că tu ai ghinion. Du-te, Mario, că tu ai ghinion. Du-te că ai ghinion. Ce era să mă duc? Vedeți că ai ghinion și de-aia. Ești ghinionist. Raul e mort. Raule. Raul! Bă! Mario m-a împins. Bă, Raule! Mario, mori! Ba da, m-a împins. Ce era asta de pe planetă? Au, yay! Ia, Nu. apăsați pe mine ca nubi. Raul, du-te pe unde ăsta. Raule, du-te pe o mină de-asta. Du-te. Du-te, mă, pe o mină! Să nu facem Că... tot de tine. A, iar ăsta? Easy, easy. Mamă, am zis easy și era să mă duc. Îmi întind și gâtul. Yay, mama, ce era să lovesc una. Eu am câștigat. Eu sunt mai șmecher decât tine, Mario, nu ca tine, nubilor. Bă, ce nubi ăsta a trecut pe lângă ban și a vrut să-mi-l ia. Nu! Am câștigat. Am câștigat. Am câștigat. Ce? Ne trage în spate, trebuie să ne tragă în spate. Ne trage în spate spre voi. Hai să tragă bani dacă tot trage.
Pe Raul. A, e Obi pe bune, e simplu. De ce, Obi? Bă! Dă-te. Sar, fetițo. Uai, ce era să pic. Vrei să fii... Nu! Nu! Ei, am trecut acolo, nu unde ai murit. Mamă! Nu! Ei, am mai bun! Am nu te mai laudă. Mamă! Mai, m-am dus și eu. De ce faceți Obi și nu stați aici? De pro player. Bă! Că doar... Nu! Ce m-a fraierit Dar nu mai chestia bate asta. joacă, am murit. A, nu din nou asta. E cea mai porcărie. Raule, M-am aruncat. Să stai lângă să stai lângă coș de bananică, vă alunecă. Eu încă sunt. acum să termin asta. Acum o să închidem. Deci o să terminăm episodul în curând. Avem o oră. De când avem o oră de episod? Terminăm cu o victorie. Nu. Hai, dați repede. Nu, bă, am murit. N-am știut. Nimeni n-a știut, doar aia care a murit și ea. Nimeni n-a câștigat aici, deci... Bă, dar e imposibil că ne... Hai, ultimul meci. După meciul ăsta mai dăm unul și papa, la revedere. Money. Raul a câștigat un meci. Că l-a pus pe Raul aici. Bă, dar pe Raul l-a pus de acum un an. S-a băguit cu Raul aici. Și easy. Ce răhățel easy. E obi pentru nubii ăsta. L-arunc cu bani în void. Bă, e obi pentru nubii. Eu deja am ajuns la capăt cu Raul. Păi și eu am ajuns. Ăsta e obi pentru oricum. E obi de bebeluș. Toate de eu am bani. Eu sunt prea bogat. Și eu. Eu am valoare. Hai să mai dăm un meci, că ăsta a fost de bebe. Raul. Raul are bomba. Și a murit el. Am câștigat meciul ăsta. A, nu! What? Ce trebuia să faci aici? Trebuie să ne urcăm pe unde la roșu. Get in. Titan. Lau, ce nu vie copilul. Cine? Tu, că ai sărit în void ca nu vie. Și eu. Am sărit ca nu. Ah. Easy. Am murit aici, mă duc aici. Da. Am mers aici. Îi las pe ăștia să moară. Raule. Ah. Nu știu. Să mă duc. Pe cel galben. Mă era să mă duc pe cel. Hai să du-te, Raul, pe ăla verde. Zic eu că e bun. Hai că asta a fost. Ce? Lobby. What? Lobby. What? E Laven. Laven.
Ce face cu lavul și asta? A, dă cu dase galbene noi. Dă cu dase galbene noi. Eu am un pistol. Bă, am dat atâția bani pe o porcărie de asta. 250 ai dat? Da. Eu fac 250. Eu beau suc. Eu sunt pe locul 1, Era. Bă, mie mi-a dat cu bulgările. Bă, mie mi-a dat bulgări. Bă, Prea mă. greu, Meciu. prea easy. Prea greu. E greu, Voi poți greu. spune, picul. Ai. Am supraviețuit, ei. Și eu. A, nu din nou ăsta cu dezvăcările. Nu! Mamă, mă uitam la altceva eu. Mamă, cât creier am. Speful. M-am dus, nu. Ură speful. Dar. M-am dus. Zici că ați făcut un tablou. Am supraviețuit. Da, ați făcut un tablou. A, nu din nou ăsta. Da. Oare unde? Copile, tu că ești bun la astea? Tu că ești bun? Da, e bun de să spargi asta. Bă, ce urăsc astea. Și eu le urăsc. Bă, dar le urăsc. Am ajuns. Am ajuns. Unde e? Unde e? No! Am ajuns. Apăsați voi pe butonul bine. Ce? A lăsat o bombă să se moare ea. Și-a dat singură bombă. Pizza 71. 55. 71. Unde pui mei 71? Unde e 55? 50. 51. Eu mi-am găsit casa, e una de capăt de undeva. A mea a fost asta verde de aici. Asta a fost, a mea a fost asta de lângă asta de roșu, asta albastru. Bă, dar unde e a mea? Asta e la mamă, nu e bine. Am găsit-o. Ce porcărie! E ăla care îmi scuipie. Cocua cu pitiasă. Scuipie. Cum mă? Suntem în camera de Cocua cu și piașă, mina. Easy. A, pe pune să merge. Cocua cu piașă, mina. Cocua cu piașă, mina. Cocua cu și piașă, mina. Am trecut. Am trecut. Cocua cu piașă, mina. Raule. Eu merg deja la culoarea mea preferată. Eu n-am nicio culoare, nu știu care tu. Verde. Gata. Ah. Culoarea mea preferată este albastru. Merg. Cocua cu... Oh. Eu arunc banii ăsta în gură. Eu arunc ăsta banii în gură. Ia, sunt buni. Sunt gustoși. Pe bune. Ce porte? Eu mi-am găsit. Bă, Raule, mi-ai furat șezlongul. Ia mi. Dă-te Eu sus. stau pe șel. Ia mi.
Eu stau ca Barosanu. Da, te baza, mă. Dar îi dă să stau eu puțin pe și ești lung. Da, cum te pui? Bebe. Ce era? Hai, mai jucăm. Mai dăm un meci și gata, ultimul meci. Du-te pe ăla! Toată lumea să se... Ce? A făcut bun. Eu am apăsat butonul. Ce easy. Mamă! Ți-a pleznit creierul. Raule, du-te pe de-asta roșii. Așa. Du-te să se ducă cineva pe una roșie. Du-te tu, Mario, pe una roșie. A câștigat, sunt eu pe ăsta. Bine, ăsta a fost episodul. Pa, pa!